Dragii noștri prieteni, bună seara! Bine v-am găsit la o emisiune unde o să intrăm în tainele acestei științe a nutriției, a părții reale a nutriției și o să mergem și puțin în tehnologia, în biochimia alimentelor, dar mai ales avem împreună cu Gabriela Braniște o misiune foarte specială pentru voi în această seară. Și anume nu doar să prezentăm beneficiile unei alimentații corespunzătoare unei ființe normale sănătoase, ci în același timp să apelăm mai mult la a convoca natura, la a coexista cu natura, încât să o lăsăm să ne fie și martor, și susținător, și suport, și să îi urmăm legile, pentru că prin ea ne desfășurăm activitatea sufletească aici în materie pură pe pământ. Ce o să facem în această seară este să încercăm să stimulăm în oamenii care sunt deja gospodari în propria lor ogradă, încât să ajungă la o proprie înțelegere ei înșiși că totuși există variante și mai ieftine, cu mai multă muncă, cu brațele proprii, cu voința proprie, încât să ne susținem viața și nu doar să mergem la magazinele care sunt peste tot și oriunde, accesibile ca să cumpărăm repede ceva. Pentru că am învățat cu toții că atunci când mâncăm foarte multă mâncare rafinată, procesată și pasteurizată și industrializată, corpul nostru începe după câțiva ani să aibă defecțiuni. Și articulația, și organele vitale și multe alte defecțiuni fizice încep să se simtă. Nu mai urcăm scările, nu mai avem forță vitală să mai punem mâna la muncă, să mai ajutăm pe cineva. Voința, concentrarea, focalizarea, ideile scad în putere și pe de-a dreptul observăm că forța noastră sufletească, forța noastră vitală începe să se diminueze. Ei bine, pentru că nu vrem asta și uite că o cooptăm din nou în echipă pe Gabriela Braniște, care e tot timpul foarte amabilă să ne susțină cu practica ei, pentru că trăiește într-un mediu în care natura este mumă, am observat că vrem să susținem și eu și ea bunurile sau lucrurile de bun simț. Nu înseamnă să mergem să facem cumpărături sau să intrăm în lumea suplimentelor sau să intrăm în lumea acelor joncțiuni medicale, ci încercăm să avem o pertinență asupra valorilor pe care natura ni le aduce. Ei bine, în această seară o să vorbim despre cum aceste propagande comerciale, că nu știu altfel cum se numesc, au ajuns să ne pună în căpăstru și să ne țină legați în funie și să nu mai reușim să creăm această libertate de mișcare, de gândire, de acțiune prin forța naturii. Uităm de natură și ne îndreptăm către plastifierea multor alimente și lichidelor și nu mai suntem buni de nimic după o vârstă. Dar noi, și Gabriela și eu, ne dorim să ținem încă viața vie în oameni și să reușim să susținem bunul simț, lucrurile adevărate, simple, care ar putea să fie utile pentru oamenii care își doresc să apeleze la forța lor proprie și să nu-și mai dea puterea altora. Gabriela, îți mulțumesc foarte mult pentru ceea ce faci. Tu, ca om, prin experiența pe care tu ai căpătat-o trăind într-un loc rustic, și vreau să începem cu un lucru esențial pe care foarte mulți dintre noi oamenii îl uităm, și anume lumea nutriționistă de astăzi versus străbunica sau bunicul nostru. Cine are în continuare dreptate? Bună seara, mă bucur să te revăd și să discutăm, să abordăm un subiect într-atât de focos. Ei bine, răspunsul la întrebarea ta este nici unul, nici celălalt. Există o chestiune la ordinea zilei. Ce cauzează boala? Ei bine, mediul. Mediul este medicina. În absența mediului, omul caută medicamentul. Hrana este o componentă a mediului, dar nu este mediul în sine. Hrana nu este totul. Dacă o ființă umană are parte de hrană de calitate, mă refer în mod special la hrana paleoregească,
dar nu are parte de electronegativitate, ion negativ cu care omul se hrănește prin împământare și mocirlire. Dacă nu are parte de somn, nu are parte de dușul fotonic, foton solar și lunar, nu are parte de mecanismele fizio, chimio, bio, electroplasmatice funcționale, microbiom și mitocondrii, dacă nu are parte de cele 3 tipuri de apă, apă hidratantă intracelular cu molecule hexagonale, apă acidă sterilă, adică apa Helios, și a 4-a formă a apei, hidrogen 3, oxigen 2, dacă nu are parte de geometria mediului, mă refer la încărcătura energoidă a locului, și nu are parte de toversia în universie, adică de hrana psihologică, de țelul în viață, atunci omul nu va atinge sănătatea. Cumva, undeva, ceea ce ne propune medicina nu reprezintă prin farmacii decât fermecare, iar ceea ce propune tradiția nu mai poate fi suportabilitate pentru un microbiom distrus în generații. De aceea este nevoie să descoperim această cale. De aceea am venit cu această propunere care se numește moșon. Și anume paleoparaantropologia moșonică este o combinație informațională care susține omul momentului. Un om care, într-atât de îndepărtat de paleolitic, într-atât de distrus la nivel microbial, nu mai poate susține nici hrana modernă, dar nici hrana tradițională. Înainte să mergem mai departe, vreau să vă arăt, dragi prieteni, canalul de YouTube pe care Gabriela îl are. Este un canal unde ea pune lucrurile pe care le trăiește în viața ei simplă și propune o nouă conceptualizare a vieții, o tradiție moșionică, așa cum am menționat mai devreme, și niște poezii în limbile tradiției în care noi ne-am născut pe aceste meleaguri. Este o comoară ceea ce puteți să găsiți aici, pe acest canal. Evoluția conștiinței se numește Aina Mura și așa o puteți găsi pe Gabriela Branește pe YouTube. Clipurile ei sunt utile, mai ales pentru oamenii care au trecut, să spun, de acea fază în care încă se mai uită la lucruri care nu au sens pe YouTube, la chestii funny, și în continuare caută lucrurile adevărate pentru ei. Gabriela, vreau să mergem mai departe, pentru că ai punctat foarte bine această tradiție de bun simț pe care un om poate să o aibă. În ce constă ea, mai ales paleoregească, cum o numești? Pentru că când noi ne gândim la rege, de fapt ne gândim la un fel de ospăț. La care parte regească te referi? Mă refer la hrana paleoregească, la modul și la alimentul care se regăsea în epoca paleolitică. La modul de hrănire și la alimentul care se regăsea, la hrana care se regăsea în era paleo. Noi am evoluat în această eră paleolitică cu grăsime. Grăsimea este alimentul esențial. Când mă refer la hrana paleoregească, mă refer la hrana cuprică. Mă refer la hrana care provine dintr-un anumit tip de mediu. Mă refer la mărul îmbogățit cu cele 383 de metale din tabelul lui Zalmoxis. Mă refer la hrană care conține cupru, magneziu, zinc. Mă refer la energia, la electronegativitatea pe care o comportă această hrană, cum este electronegativitatea telurică, telurium. Mă refer la laptele de capră obținut din iarba crescută din aceste metale, iarbă îmbogățită cu aceste metale, care în laptele de capră se transformă în electroliți organici. Mă refer la teren. Terenul este mediul și, așa cum spunea Pasteur în 1850,
celebrul Pasteur, prietenul nostru cel adevărat. Un adevărat prieten, îi mulțumim în mod excepțional și îi transmitem salutările noastre de aici, Carpates, din munții Apuseni, din Apuseanul nesupus. Terenul este totul, pentru că terenul este cel care conferă hrana. Însă, dacă îmi permiți și dacă nu am depășit cele 3 minute, iată, eu am concluzionat. Analogia între conceptul de patologie, da, cauza bolilor, și Carpați. Am pornit de la ideea cu care m-a înzestrat moșonul. El se autointitulează avocatul electroliților. Și am înțeles în timp ceea ce moșonul mi-a oferit cu atâta generozitate. Am condus această idee moșionică la analogia între conceptul de patologie și Carpați. Patologia reprezintă unul dintre fractalii care compun medicina și care se ocupă cu studiul și descoperirea cauzelor care conduc la apariția bolilor. Termenul de patologie datează anul 200 era noastră și este descoperit de medicul grec Galenos și se traduce prin știința despre suferință. Ei bine, mai departe, termenul este actualizat de cercetătorul Giovanni Morgani în anii 1700 prin lucrarea sa Cauza bolilor, ce reprezintă, atenție, piatra de temelie a cercetărilor în domeniul științific ce vor urma. Piatra de temelie a medicinei în sine pornește de la anul 1700, odată cu cercetătorul Giovanni Morgani. Se pare că în decurs de 300 de ani, cercetările au stagnat. Da? Pentru că nici astăzi nu se cunosc cauzele, patologiile care conduc la apariția maladiilor. Cert este că, într-o măsură, cauzele bolilor, da, din anii 200, deci cauzele bolilor, conceptul din anul 200, a condus doar la cauzele spirituale ale bolilor în anii 2000. Calculați dumneavoastră diferența. Adică s-a înaintat până la genunchiul broaștei. A fost nevoie de un Hipocrate, a fost nevoie de un Antoine Béchamp, de un Gaston Essens, de un Fritz Albert Popp, de un Feridun Batman Gelic și de un Moșon pentru a descoperi că unica patologie, cauza unică a maladiilor umane este mediul. Cu cele două accepțiuni ale sale, mediul exogen și endogen. Patologia se definește ca patul logosului. Ne referim la cuvânt, pentru că avem la dispoziție știința despre suflet și trup de la Tracogetodach, în consecință nimeni nu ne mai poate trage clapa, nimeni nu ne mai poate păcăli, nimeni nu ne mai poate vinde astăzi vreun un concept savant pe care noi să nu-l putem decripta. Deci patologia se definește ca patul logosului, așternutul logosului, adică adăpostul cuvântului, a logosului. Adevăratul adăpost al logosului este Carpatul, Carpații. Așternutul logosului este minereul. De aceea Moșon se intitulează avocatul electroliților, pentru că minereul este mediul, mediul este hrana. În natură, în consecință, nu există hrană cu etichete, nu există etichete, există doar acest concept de minereu, pentru că minereul stă la baza hranei primordiale. Deci iată de unde provine cuvântul patologie, iată care este misterul cauzelor bolilor. Cauza bolilor este conferită de sărăcia patului în care se așterne cuvântul, adică rețelele neuronale, capacitățile noastre neurolingvistice. Iar acest Carpat, acest pat
a însuflețitoarei K este minereul. De aceea, cauza principală, primordială, unică a patologiilor este geometria, lipsa geometriei minereului, adică a metalului din care noi ne-am zamislit. Gabriela, eu primesc natural și organic și rezonez foarte mult pentru că am observat aceleași tipare de conduită a vieții și în cercetările mele și tind să rog pe oamenii care încă nu au contacte la țară și încă trăiesc foarte aglomerați în locurile urbane să mai iasă din când în când și să mai meargă pe la o bătrânică, pe la un om, poate să-și cultive singur sau să-și caute, să-și procure în fiecare weekend, pentru că timp este, dacă ținem la viața noastră și la darul primit, să caute să se ducă în locurile unde există cât de cât alimente, aer mediu și evident, cum stau și porci în mol și nu se îmbolnăvesc și cu picioarele goale, cum a spus Gabriela, după o ploaie sănătoasă sau prin iarbă sau prin orice mediu unde putem să ne împământenim. Gabriela, în emisiunile anterioare pe care le-am făcut împreună, a menționat mai multe ori de această rezonanță pe care omul când o capătă în relație cu pământul în picioarele goale, energia aceea telurică, am observat cu toții că ne binecuvântează și aș vrea puțin să mutăm direcția în epoca bio, unde toate produsele astăzi din magazine sunt duble sau triple la preț sau online, pentru că sunt crescute într-un mediu în care nu este fertilizat cu diferiți agenți sau pesticide locul unde acestea sunt crescute. Și ulterior sunt vândute la un preț mai mare pentru că acele companii sau ferme au nevoie de niște acte propriu-zise prin care să ateste faptul că ei nu stropesc pământul sau legumele sau vegetalele sau fructele și vor să vândă la oamenii care își închipuie că dacă cumpără acele lucruri bio-organice vor avea o viață lungă, evitând tot ceea ce tu ai spus mai devreme, partea de mediu. Cum ar putea un om care urmează un concept de merge cu pungă bio, își cumpără haine bio, își cumpără produse bio, trăiește bio, e foarte eco, toată ziua se spală pe mâini, să aibă o calitate a microbiomului înăuntru încât să-i susțină sistemul imunitar să trăiască mai mult? Cum se poate face asta? Primul remediu, în momentul în care observi că te afli într-o stare de maladie, într-o stare de dezechilibru, este lumina urmată, deci expunerea la soare, dușul solar și împământarea. De altfel, împământarea nu este ceea ce se prezintă în mass media și nu este nici pe departe ceea ce eu am prezentat. Am prezentat acest concept pentru că sunt conștientă că mă adresez unui public care locuiește în mediul orășenesc. Însă adevărata împământare înseamnă 3 ore de sculți rânind la capre. 3 ore de sculți rănind la capre și apoi șosete și, cum spune moșonul, lași să facă pui. Pentru că acele microorganisme, acele bacterii benefice vor urca și vor constitui, reconstitui, recompune, reorganiza microbiomul tău. Nici o discuție nu se poate realiza decât plecând de la acest concept. Indiferent de calitatea hranei, indiferent în ce mediu a fost obținută hrana respectivă, dacă nu există un microbiom, dacă nu există nimeni acolo să realizeze digestie, absorpție, prelucrare, transmutare, acea hrană este de prisos.
Este un concept care se vinde pentru a oferi omului care trăiește într-un mediu neprielnic un soi de liniște sufletească și mentală. Faptul că acea roșie nu a fost stropită, dar a fost, de exemplu, crescută dintr-o sămânță modificată genetic, pentru că nu existau roșii în paleolitic, faptul că a fost crescută în solarii, ceea ce a împiedicat lumina să pătrundă în fructul respectiv, este o iluzie. Eu nu consum decât fructe și legume paleoregești. Gândesc ce anume au mâncat, cu ce anume s-au hrănit strămoșii mei. Pentru că toată această varietate de legume și fructe care ne este oferită astăzi este doar o iluzie. Microbiomul uman a fost creat să prelucreze un anumit tip de hrană. Și când vorbesc despre un anumit tip de hrană, mă refer la hrana care se află în rezonanță cu mediul în care te-ai născut. În consecință, eu nu mă hrănesc numai cu alimentul respectiv, ci și cu informația spațialo-temporală din alimentul respectiv. De aceea este foarte S-a deconectat puțin imaginea, Gabriela. Cred că mă auzi, dar nu te vezi. Și probabil trebuie să te reconectezi, cel mai probabil. Stai să vedem dacă revine. Așadar, ceea ce Gabriela propune sunt multiple surse de hrană pe care fiecare dintre noi le poate asimila și nu doar. O să revină imediat, deci stăm câteva secunde și știu sigur că o să revină. S-a deconectat probabil Zoom-ul și o să intre la loc. Așa că ceea ce Gabriela propune este un mediu în care putem să ne luăm hrana primordială din mai multe surse și o să le enumăr. Aceste surse, cu toții le-am avut când eram mititei, când ne jucam, ne zbenguiam pe afară în diferite locuri. Bine ai revenit, Gabriela, după ce dai și drumul la microfon ca să te putem auzi. Enumeram câteva surse pe care când eram mititei noi le aveam, când ne jucam de sculți, nu ne spălam tot timpul pe mâini, mâncam ceea ce înseamnă bucuria vieții și practic eram niște embleme, niște imitații foarte cosmice a lui Dumnezeu. Și atunci, cu timpul, educându-ne într-un spațiu foarte diferit de acea copilărie și căutând să ne spălăm pe mâini și să umblăm tot timpul curați, fără să mai lăsăm să crească bacteriile bune în noi, ne-am îndepărtat prin zeița Hygieia sau zeița igienică a grecilor că trebuie tot timpul să avem dușul făcut la zi încât să nu mai crească niciun fel de bacterie bună și corpul să nu mai secrete niciun fel de ulei sănătos de vindecare. Și acum te las pe tine să continui. Cu siguranță, pentru a aduce în organism o cantitate necesară de vitamina C, eu nu voi consuma lămâi. Bineînțeles că nu voi consuma nici acel supliment alimentar, vitamina C în forma ei anorganică, supliment alimentar care se găsește pretutindeni în acest moment și care este considerat a fi un remediu antigripal. Eu nu voi consuma acel produs de sinteză, pentru că nu există compatibilitate între
elementele care îl compun și microbiomul meu. Cu siguranță eu voi consuma o cantitate considerabilă de vitamina C organică, proteică, din laptele de capră. Laptele de capră conține o cantitate îmbucurătoare de vitamina C. Mă refer la vitamina C proteică. Pentru că, în esență, eu am evoluat din lanțuri de aminoacizi. În consecință, am evoluat din grăsime. De aceea nu găsesc de cuviință decât să consum structuri proteus, vitamina C proteică din laptele de capră. Dar există o tendință, există o modă, consumul vitaminei C, consumul lămâilor, care nu se găsesc pe teritoriul nostru carpato-dampiano-pontic. Nu se găsesc nici portocali în spațiul nostru. Apusenii de poveste sunt îmbogățiți de mer și prun. Aceste două fructe sunt esențiale pentru digestie. În primul rând, în aceste două fructe găsim elementele necesare pentru formarea hidrogenului, care este Dumnezeu în anatomie. Care este Dumnezeu în anatomie. Acum preiau eu de la Gabriela, s-a deconectat din nou. Evident că există mijloace enorme prin care putem să explorăm astăzi și genetica, și epigenetica, și medicina integrativă, și știința medicală avansată, și alte ramuri medicinale și toate acestea propun protocoale. Propun protocoale de ajutor alternativ și nu propun mediul în care omul să aibă acces aproape gratuit la vindecare. Vitamina C organică în trecut era sintetizată și ulterior pusă în venă, se băga intravenos la cei care au diferite tumori și oamenii beneficiau de o doză foarte mare, foarte rapid de vitaminizare și acidul ascorbic era principalul element prin care se susținea înlăturarea tumorilor din corp. Astăzi se mai face în diferite clinici din lume, dar nu este, să spun, direcția pe care o recomand, pentru că dacă omul ajunge acolo și doar curăță ceea ce este un efect, nu e pe drumul cel bun, pentru că o să recidiveze peste câțiva ani probabil. Deci schimbările pe care noi le dorim să le facem, este necesar să le facem la un nivel mult mai adânc, în toată atitudinea pe care noi o avem față de viață, respectiv în modul cum deschidem această lume de posibilități, o lume ingenioasă în care venim cu soluții practice ca omul să trăiască bine și să evităm acest efect al trecerii timpului asupra corpului. Dacă omul urmează aceste lucruri pe care și Gabriela l-a menționat mai devreme și eu le spun acum, a împământenirii, a umblatului de sculț, a mâncatului de la capre, de la oi, de la animale care sunt pe lângă o gradă, în stare cât mai neprocesată termic, atunci, adică evident fiind nepasturizate, viața omului se va putea schimba. Și acestea sunt doar o parte. Ulterior, dacă mergem în partea de aerul pe care respiră, modul cum doarme, modul cum își gestionează trăirile, care știm foarte mult că afectează hormonal sângele, toate acestea adunate, incorporate în ființa umană, au șansa să restabilească funcția vitală de a ne putea să încetinim acest proces de îmbătrânire și să nu mai mergem să mai cumpărăm tot timpul de la magazin. Așadar, aceste emisiuni pe care le facem cu Gabriela aduc un fel de cunoaștere a acestor procese biologice care sunt implicate în modul nostru de vindecare și de întinerire și în acest gen de emisiune găsești tot timpul practici de zi cu zi pentru durabilitatea celulară a corpului nostru și primești astfel și oportunitatea prin care poți să pui și întrebări acum în live și să răspundem la ele, cât și poți să găsești chiar aici pe canalul de YouTube
oameni care au aceeași intenții cu tine și putem să formăm, pentru că mare parte dintre abonații pe care îi am pe canal sunt dintre oamenii care au o structură interioară bună sau sunt cumva de sânge bun și trăiesc experiențele mai gospodărești într-un bun simț și într-o smerenie mai aparte. Așadar, dacă vrei ca aceste practici să facă parte din viața ta și cum am spus mai devreme pe canalul de YouTube al lui Gabriela, care îl pun acum de nou pe ecran, poți să găsești și filme, dar și poezii care sunt dintr-o cunoaștere mai aparte pe care ea, stând în Munții Apuseni și având 3 capre liniștite și rănind la ele și cosând fânul și făcând alte lucruri necesare, plecând de la o parte a faptului că în trecut și-a desăvârșit cunoașterea prin foarte multe centre din lume, astăzi nu mai cumpără de la magazin, nu mai merge să mai aibă acces la ceea ce înseamnă ambalaje și tot timpul este în strânsă legătură cu natura. Despre tine vorbeam din nou, Gabriela, că ești în strânsă legătură cu natura și tot timpul știi ce să alegi în cele mai bune condiții de viață. Acum te-am pierdut din nou, dar o să revii și ulterior dau mai departe cuvântul. Așadar, oamenii care încă merg la magazin și văd că aceste lucruri sunt scrise pe etichetele pe care noi le vedem zilnic, toate etichetele trebuie să arate conținutul. Iar dacă le luăm, sunt și aplicații, apropo, pentru cei care vor să verifice, este o aplicație care scanează QR codul sau codul de bare sau efectiv pui pe pomelnicul de nutrienți pe care îl are un produs și îți dă valorile, câte calorii are, câte îmbunătățiri are și așa mai departe. Dacă vrei să verifici aceste lucruri, dacă nu vrei să verifici aceste lucruri, atunci poți să apelezi la lucrurile de bun simț din natură încât să ai parte de a-ți îmbogăți viața cu cele mai înalte lucruri. Acum, bine ai revenit, Gabriela, hai să vedem dacă rămâi pe frecvență aici. Nu cred că este posibil să a pornit o furtună extraordinară și o ploaie torențială în Apuseni. Ok. Hai să vedem dacă se mai întrerupe. Știu că internetul tău depinde de vremea de afară, de mediu, dar hai să vedem cum ni se așează. Da, nu știu exact unde rămăsesem, dar da. Deci vorbeam despre această alegere a fructelor și a legumelor a unei hrane paleoregești. Am un exemplu concret. Cu siguranță eu voi consuma acele legume, acele fructe care au corespuns. Întreabă Restart dacă putem să facem lumina asupra cerealelor. Gabriela din nou a dispărut de pe ecran pentru că, așa cum a spus și ea, este furtună în Apuseni și sper să revină. Dacă nu, o să întrerupem emisiunea și o să o continuăm altă dată. Dar o să fac eu puțin lumina asupra cerealelor. Foarte multe cereale sunt în comerț expandate sau sparte sau descompuse și nu mai au aceeași forță nutritivă și, din păcate, corpul, stomacul, tot tubul digestiv le procesează greu. Dacă vorbim de cereale netratate și care încă sunt în stare de germinare, cum de exemplu poate să fie grâul pe care poți să-l germinezi acasă, ei bine, germinarea în sine înseamnă o capacitate a omului de a revindeca diferite părți, de a recupera diferite părți din el. Pentru că grâul germinat în special se ocupă cu alcalinizarea, se ocupă cu eliminarea toxinelor din corp și mai ales are un efect antitumoral extrem de puternic. Așa că pentru cine vrea să facă lumina asupra cerealelor,
ar fi bine să evite cerealele din comerț și să caute poate pe la moară sau dacă nu cereale pe care le găsiți pe la piețe și să le germinați. Se găsește și ovăz, și orz, și mei, și grâu. Și toate acestea pot să fie lăsate, dacă vreți să mâncați cereale, să aveți parte și de niște carbo, puteți să le lăsați ceva timp în apă până când se înmoaie și se face un terci foarte, foarte subțire și alea pot să fie utile. Tocmai spuneam, răspundeam și lui Restar și a intervenit și Maria cu aceeași întrebare și despre asta este vorba. Așadar, dacă nu intră Gabriela în fix 4 în 3 minute, o să închidem emisiunea și o să ne vedem altă dată cu ea. Dacă mai sunt întrebări pe care le puteți sau le aveți despre acest subiect, le puteți scrie în comentarii, dar o să reluăm subiectul pentru că este unul vast și avem multe lucruri de acoperit în el într-o emisiune ulterioară. Așadar, pentru cine dorește să observe care sunt acele părți ale mediului social care ne înfundă și ne opresc din energie, se poate uita la cele mai multe produse din magazin, se poate uita la poluare, se poate uita la stres, la grabă, se poate uita la mediul static în care trăiește, se poate uita la modul că nu mai are contact cu brazii, cu pinii, cu rășinile, cu grăsimile și așa mai departe. Și din acest motiv este util să facem niște schimbări în curând. Așadar, deci a căzut curentul la Gabriela, stă undeva la țară și trebuie să își păstreze atenția pe ceea ce se întâmplă în gospodărie. Așadar, o să ne vedem altă dată cu ea, o să închidem aici. Dragi prieteni, mulțumim foarte mult pentru timpul vostru și o să reluăm subiectul pentru că este unul foarte, foarte fierbinte. O seară frumoasă, la revedere!